ești președinte al comunității EPACE pe județul Mureș. Da. Și știu că săptămâna viitoare, nu? Avem... Nu, săptămâna asta spre final. Suntem în marți, deci pe sfârșitul săptămânii vom avea întâlnirea de comunitate și îmi place pentru că noi nici nu-l percep ca un partid, o percep ca o comunitate. Ca o comunitate care eu am pornit acum 6 ani drumul politic, m-am pornit, m-am oprit, am staționat, am mai făcut altceva, când nu a avut nevoie lumea de mine, m-am dus înainte. Părerea mea este că un om trebuie să se implice politic după ce a făcut ceva. Deci dacă pornește să implică politică din fașă, de la 3 luni și apoi la 14 ani și apoi la 16 ani, da, există nevoia de a aduce un pahar de apă acolo și a face ceva și a învăța, da, dar nu să îi văd în Parlament cu o anumită vârstă, nu intru în detalii, ce ai făcut în viață? Păi n-am făcut nimic, da, tu o să faci legi. Nu, părerea mea e că după ce ai o experiență de viață și nu sunt cuvintele mele, sunt îmi scap a cui, dar unui mare om de știință, l-am perceput atunci și mă repet, nu știu acum, dar sunt de acord cu ea. Orice om campion, orice om profesionist, după un anumit nivel, trebuie să meargă să predea în facultate. Indiferent dacă are sau nu dar o predare, pentru că are experiența vieții. Deși are, nu că disclifoseală, obligația de a transmite generațiilor mai tineri ceea ce ai învățat tu în 20-30 de ani. Și unii au talent, alții n-au talent, dar sigur toți au experiență. Vorbesc de oameni care au reușit în viață. Da? Campioni sau oameni care... Bine, experiența pe care tu o ai în domeniul medical, într-adevăr, poate fi pusă în practică în niște legi, adică tu știi cam ce ar trebui reglat și modificat în sistemul medical ca el să meargă mai bine și oamenii să fie mai puțin supărați când li se spune hai la cabinetul privat. Da, aici sunt niște lucruri foarte clare. Dacă se dau niște legi bune și în administrație vine și le aplică corect, n-ai ce să comentezi. Și sunt anumite la noi în secția de chirurgie, sunt unele lucruri care merg foarte bine, altele care șchiopătă, altele care chiar dau pe îngropi. Ei, alea care dau pe îngropi sunt foarte, nu o să intru în detaliu acum că o să desecretizez ceva, dar alea care dau pe îngropi este simplu, de la manager la șef de secție, la subaltern vine o lege care o spui să se facă așa. Și nu se comentează. Ei, la noi există pentru că, hai să vorbesc cu X, vorbesc cu Y, pentru că îi convine la X, care e în funcție de Y. Da, conform legii, dacă vine cineva la urgență, indiferent de unde e de pe planetă, poate să fie și un străin, vine în urgență la tine și are nevoie de operație, tu îl operezi, nu? Spre binecuvântarea lor, în România, eu zic că este o medicină la superlativ, și pentru noi și pentru alții. Eu am o vorbă. Există 2 țări a tuturor posibilităților. Statele Unite și România. Noi suntem câteva ore mai în față. Cu medicina suntem mult mai în față în sensul de mai aproape de oameni, de popor. Deci acolo mori în drum, la noi nu mori. Din contra, îți încarcă spitalele. Și cheltuielile sunt la foarte mari pe oameni care nu contribuie deloc. Aici va trebui reglat, fără să lovim partea umană, unde e nevoie să ajuți. Aici chiar o emisiune, acum am mers cu bolile, într-o emisiune se poate vorbi mai mult de cum poate ajusta anumite lucruri, da? Fără să afectez partea umană, să ajutăm cum ajutăm acum. Pe oricine intră, absolut oricine deschide, noi nu-l întrebăm întâi, ai cardul de sănătate, ai plătit? Nu. Ce te supără? Și întâi îl tratezi și după aia vede lumea, adesea nu recuperează statul, spitalul banii și merge de la noi. De aia spitalurile și statul, sistemul medical este într-un declic sau într-o gaură financiară. Sunt multe unde se pot regla, cel puțin din cheltuielile de acum 30% se pot regla. Adică se pot regla în sensul diminua? Da.
1 la mână, deci se poate diminua din urgență, deci se dea mai multe drepturi omului care merge pe salvare. Să uite, se duce acolo și vine, domnule, are fost chemat că nu merge urina. Este sau nu glob vezical? Nu este glob vezical. Uite aici data de direcție, am fost chemat când mergea sonda, dar lui curgea pe alături, asta nu e urgență. A doua zi se poate merge la spital. Prima dată ți-o explic, e ca la servici. Avertisment sonor. Și al doilea avertisment este scris, este amendă și cineva să pună în executare. Sau vine că are o unghi încarnată de 3 săptămâni și el l-aduce cu salvarea. Te aduc, nicio problemă, dar salvarea nu-i taxi. Și apoi vorbim de mai multe. Deci sunt mai multe. Noi în spital nu știu sunt oameni care vor să contribuie. De ce să nu-i dai o satisfacție? Sunt învățați cu ciubucurile. Nu trebuie să existe ciubucuri. Dar omul vrea să dea ceva la medic. Ok, du-te acolo sub chitanță la Asociația X. Asociația X este în colaborare cu secția. Așa zicem. Nu și se întâmplă. Nu. Legal, poftim, pune acolo în contra chitanței, acea chitanță când îi trebuie să-i cumpăr un cartuș, nu mai trebuie să facă niște protocoale, îmi trebuie ia din ajutor și merge mai departe. Sunt lucruri care se pot discuta, de astea sunt lucruri mărunte, nu mai vorbesc de lucrurile mari, care în sistemul acum 30% de maxim jumătate de an se pot reduce cheltuielile. Da, suntem la final de ediție, o ediție captivantă, cel puțin pe mine m-a captivat, așa că peste 2 săptămâni se pare că vom face din nou o emisiune, că peste 2 săptămâni ne întâlnim să avem noi o acțiune pe Valea Sebeșului și cu ocazia aia putem face și o nouă emisiune, deoarece, da, într-adevăr, telespectatorii noștri apreciază acest gen de emisiuni pentru că, pe de o parte, primesc informații prețioase și pe de altă parte se schimbă un pic și viziunea și despre România, cum ai zis tu că suntem înaintea americanilor cel puțin în medicină, cu câteva ore. Cel puțin cu câteva ore, foarte mult spun, aoleu, România și așa mai departe, așa că încă o dată mii de mulțumiri și dumneavoastră, dragi telespectatori, rămâneți în continuare alături de Carolina TV pentru că suntem cei mai buni.